trecut câteva ore de când am deschis site-ul magdia.com și vreau să împachetez cu voi comenzile pe care le-am primit în aceste ore. Avem și o comandă cu ridicare din magazin, să-i dăm drumul la treabă. În prima comandă avem o mască de față coreeană, o mască de față peel-off pentru puncte negre cu acid hialuronic, un Juicy Bomb Choco Bomb și ultimul produs din această comandă este un set pentru bărbați. Și haideți să începem să punem și produsele. Încep cu setul cadou, masca de față, cealaltă mască de față și Juicy Bombul. La comandă punem și un mic cadou și dacă vă întrebați ce se află în această punguță, sunt aceste 3 chestii. Un sticker cu mesaj, unul de Crăciun, un tester, factura cu 10% reducere, pufuleți, parfumăm, punem scoci, lipim și logo-ul magazinului pe cutie, AVB-ul și mai am un sticker de lipit. În următoarea comandă avem o mască de păr cu cheratină pentru păr uscat, un creion de buze nude de la Catrice, nuanța 069, cel mai nude creion pe care o să-l întâlniți, o paletă de farduri de la Catrice de Dusty Matte, un tuș de ochi 24 de ore, încă un tuș de ochi, acesta este și preferatul meu, și mai are și mascara mea preferată pe care o folosesc în momentul de față, are discount de 10% și începem pregătirea comenzii în care punem masca de păr, creionul de buze, tușul, celălalt tuș și mascara, plus paleta de farduri, sticker cu mesaj și un sticker de Crăciun, un mic cadou și o mostră, pufuleți roz, parfumăm, lipim și AVB-ul, logo-ul nostru și un alt sticker. În următoarea comandă avem 2 body misturi Sabrina Carpenter, unul Sherry și unul Espresso, plus un Juicy Bomb de Halloween. Am pregătit cutia, punem hârtie cu tematică